Bine v-am regăsit! Începem o nouă săptămână de studio politic la Digi24. Eu sunt Anca Suciu. Între timp, România nu mai e o țară de tranzit, asta am aflat. E o țară de consum și nu e de mirare dacă în ultimii 2 ani în portul Constanța nu a fost oprit nici măcar un gram de droguri. Azi, Lucian Bode, fostul ministru de interne, ne cere să nu căutăm vinovați. În timp ce ministrul justiției este de părere că sunt milioane de consumatori de droguri în România. Asta nu arată decât statistici oficiale depășite și chiar corupție în instituțiile care ar fi trebuit să oprească traficul. Altfel, explicații sunt greu de găsit. În timp ce așteptăm CSAT-ul pentru soluții în privința fenomenului, aflați că președintele Klaus Iohannis a plecat în Statele Unite la adunarea generală a ONU. Din nou cu un avion privat, din nou cu dotări luxoase, iar decolarea a fost făcută tot din Sibiu, potrivit vor din presă. Schimbare de ton la București în privința Austriei. Premierul Ciolacu o poftește în afara Schengenului. Ar fi propunerea chiar să își ridice ziduri kilometrice cu sârmă ghimpată și electrică. Asta spune premierul, i-a transmis de pe scările PSD lui Nehammer, că România va ataca Austria la Curtea Europeană de Justiție dacă își va păstra veto-ul în decembrie. De văzut dacă nu cumva sunt declarații la emoții acum, înainte de alegeri, pentru că demersul se poate dovedi unul foarte lent, timp în care România tot în afara Schengen ar putea rămâne. Mai e un detaliu, președintele nu era de acord să fie un nou conflict între PSD-PNL. Pe de altă parte, e incredibilă sfidarea Austriei. Nehammer a băgat în buzunarul lui Putin 7 miliarde de euro de când a început războiul, continuă să importe gaze din Rusia. Drona cu explozibil atașat, găsită în Marea Neagră, în stațiunea bulgară Tiulenovo, a fost detonată. Jurnaliștii bulgari citează martori care susțin că drona a fost observată prima dată duminică seara, că obiectivul avea în jur de 3 metri lungime și, de asemenea, avea atașată o mină ce putea foarte ușor să explodeze. Locul în care a apărut drona este la o distanță de 35 de kilometri de Vama Veche. Vom reveni la acest subiect imediat, aflăm și detaliile care sunt ipotezele luate în calcul. Înainte, permiteți-mi însă să vă prezint invitația acestei zile și mulțumesc că sunteți alături de noi. Sunt multe subiecte pe agendă, inclusiv măsurile fiscale ar trebui să le aflăm în foarte scurt timp. Emil Dumitru, din partea Partidului Național Liberal, bună ziua! Bogdan Rodeanu, deputat USR, bună ziua! Mulțumesc bună ziua. Că sunteți cu noi! Ni se alătură Constantin Toma, primar al Buzăului, din partea Partidului Social Democrat. E alături de noi prin Skype, îl vedeți. Bună ziua! Bună ziua! În curând va fi și Iancu Cuda alături de noi. Ne uităm la aceste măsuri fiscale, mai degrabă la impactul pe care îl au, pentru că mare parte dintre ele le știm, au fost agreate. Să vedem acum și momentul anunțului. Dar revenim la episodul acesta, la drona care a fost detonată în urmă cu puțin timp în Bulgaria și care sunt ipotezele luate în calcul. Specialiștii spun că e foarte greu în acest moment de spus dacă era o dronă rusească, dacă era o dronă ucraineană. De asemenea, fotografiile pe care le veți vedea și dumneavoastră imediat arată o dronă improvizată pe care pare aproape cu un adeziv prinsă, o bombă prinsă, o mină. Despre aceste detalii, Corneliu Biola, profesor de studii diplomatice la Oxford. Bună ziua, mulțumesc că sunteți cu noi. Despre ipoteze, ce v-a atras atenția? Ce trebuie să știm? Deci, în primul rând, faptul că drona care a fost găsită în momentul de față a Bulgaria, la aproximativ 30 de kilometri de granița cu România, se află la distanță mare de zona de atacuri rusești, de la Reni și Ismail, aproape 300 de kilometri, dar în același timp se află la distanță mare față de zona pe care ucrainienii în Crimea au atacat-o cu drone acum câteva zile. Tot cam 300 de kilometri. Dar, pe de altă parte, e ceva frapant. Dacă ne uităm pe hartă, drona respectivă este pe aceea longitudine, pe aceeași linie verticală cu Reni și Ismail. Asta este o ipoteză, nu poate fi confirmată, dar este posibil ca această dronă, practic, să fie o dronă rătăcită din moment ce longitudinea este aproape exactă, latitudinea este diferită. În ce măsură, deci, acest lucru a fost făcut, a fost o greșeală de orientare. Dar asta este una din elementele pe care vedem în momentul de față. Trebuie atras atenția că era o dronă încărcată
atașată. Pozele indică că avea o mină atașată, deci ipoteza că ar fi doar o dronă de supraveghere, de spionaj, nu cred că se confirmă complet. Și crește eventual, evident, tensiunea în zonă, înțelegând prin acest lucru faptul că genul acesta de atacuri rusești pe care le-am văzut și în România creează o anumită neliniște în populație și aduce oarecum război puțin mai aproape decât ne așteptam. Dar trebuie să așteptăm să vedem rezultatele acestei investigații. M-a frapat de asemenea timpul de reacție. Destul de, după tot ce s-a întâmplat în România, cred că și autoritățile bulgare aici au șchiopătat. Drona a fost remarcată undeva la sfârșitul zilei de aseară și abia la 6 dimineața, pe 12 ore, o echipă a fost trimisă ca să o să observe și să o detoneze. Un interval destul de lung pentru ruse și care iarăși aduce atenția asupra slăbiciunii sau nepregătirii pe zona Mării Negre autorităților pentru a avea de-a face cu astfel de incidente, pentru a le contracara și a le elimina, dacă se poate. Dar și că este absolut justificat ca Marea Neagră să devină o zonă de maxim interes pentru Alianța Nord-Atlantică în acest moment. Este într-adevăr. Problema pe care o observăm în ultim, de când s-a terminat acest acord al Grenelului, este că Rusia continuă să exercite o anumită dominație în zonă, pe fondul slăbiciunii evidente a României și Bulgariei de a se înzestra militar în ultimii 5-6-7 ani. Unde se observă anumite schimbare? Faptul că aceste noi atacuri ucrainiene în Crimea încearcă oarecare să împingă capacitatea militară a Rusiei de a ataca puțin mai departe de granița noastră. Rămâne de văzut dacă vor fi suficienți vor avea succes în această, în această operațiune, dar cam asta este zona în care observăm, cel puțin pe termen mediu. Pe termen lung, evident, situația strategică a Marea Neagră ar trebui schimbată radical. Există un plan în Congresul American de susținere astfel de inițiative și cred că sunt discuții în momentul de față și cu guvernul român și cu guvernul bulgar de a se întări exact capacitatea militară de răspuns în Marea Neagră. Domnule Biola, vă rog, rămâneți alături de noi. Vă propun să ne uităm acum la un fenomen despre care pare că aflăm așa surprinzător, doar în momentul în care situația este incredibil de dificil de gestionat, declarațiile autorităților despre consumul de droguri în România și revenim apoi la intervenția politicienilor. Îi avem în față, îi putem întreba care sunt de aici înainte lucrurile sau soluțiile care pot fi găsite. Nu le avem încă, le vom avea imediat. Este vorba de Marcel Ciolacu, premierul României, care ne anunță că suntem o țară de consum, mare atenție. Îl avem de asemenea pe președintele Klaus Iohannis, care ne spune că trebuie să ne aplecăm mai mult pe dosarele de trafic, nu doar pe cele de consum. O altă problemă, și aici ne punem întrebarea dacă autoritățile știu exact care sunt instituțiile care au greșit pe acest lanț. Și de asemenea avem ministrul Justiției care ne vorbește de milioane de consumatori în toată această perioadă. Punem în paralel fenomenul acesta al drogurilor, cum în ultima perioadă aflăm tot mai multe detalii despre ce înseamnă în rândul tinerilor acest fenomen, pentru că o substanță, un opioid extrem de puternic, de 100 de ori mai puternic decât morfina, a fost descoperit, de exemplu, în casa familiei Pascu. Pascu, știți, cel care a ucis doi tineri la 2 mai, face parte, de fapt, dintr-un grup de tineri de bani gata care consumă droguri în România, iar acest opioid pe care l-a folosit face deja ravagii în America. Și atunci e un mare semn de întrebare în acest moment, dacă nu cumva fenomenul a fost importat și la noi. Iancu Guda, realizator Banii în Mișcare, este alături de noi. Mulțumesc, Iancu, că ești cu noi. Te-ai uitat peste cifrele, apropo de măsurile fiscale pe care urmează statul să le ia în perioada următoare. E foame de bani, încearcă să găsească bani, să-și strângă, să acopere tot felul de găuri. Să vedem cât vor aloca și pentru acest fenomen. Îți propun înainte să ne uităm însă pe declarațiile oficialilor, pentru că le avem acum. Trebuie să depășim clișeul de acum câțiva ani că România este o țară de tranzit. România nu mai este o țară de tranzit. Și tocmai de aceea, cred că trebuie să ne concentrăm pe marile dosare de trafic, pe marile rețele și pe marile clanuri.
Avem nevoie de acțiune imediată și de coordonare între instituții. Traficul de droguri este rădăcina răului. De aici începe totul și aici trebuie să acționăm cu foarte mult curaj. Să acționăm, nu să reacționăm. Cred că aceasta este așteptarea legitimă a întregii societăți. România a devenit din țară de tranzit, din țară cu consumatori ocazionali, la o țară unde avem foarte mulți dependenți. Și aș spune de la începutul discuției noastre că problematica drogurilor nu este doar una de aplicare a legii, ci inclusiv una de educație și de sănătate publică. Nimeni nu trebuie să caute acum vinovații, acum e nevoie să venim cu soluții. Pentru că situația în care se află România în momentul de față nu este una unică, nici de cum excepțională. Dacă ne uităm ce s-a întâmplat în țările occidentale în urmă cu 10-15 ani, același lucru se întâmplă astăzi în România. Gândiți-vă că în România sunt milioane de consumatori și cred că ei trebuie să fie ajutați să scape. Nu putem să băgăm milioane de oameni în pușcărie pentru că consumă droguri. Domnule Rodeanu, există în acest moment o soluție. Am văzut propunerea USR, aceea de a dezincrimina posesia marihuanei într-o cantitate mică. Aceasta ar fi fost una dintre variante? Dincolo de toate, nu este propunerea USR, este a colegilor de la Reperi. Vă pot da mai multe detalii vis-a-vis de acest subiect. N-a fost depusă mai de mult în Parlament? A fost depusă și pe nu grupul, pe grupul, pe atunci, pe grupul adică lor de inițiativă. Pe grupul lor de inițiativă în cadrul Alianței. Care... problema nu este neapărat consumatorul. Ne ascundem după deget și nu vedem pădurea din cauza copacilor. Problema este traficul și tranzitul. Așa cum spunea domnul Bode, până acum eram considerați o țară de tranzit, acum suntem considerați o țară de consumator, dar tranzitul nu a dispărut. În momentul de față, în România, vedem o abundență. România s-a transformat într-o farmacie de produse psihoactive. Da? Mi-ar fi plăcut ca să discutăm aici și mi-ar fi plăcut să-i ascult pe reprezentanții statului român spunând că în România, doamne, nu poți să găsești să cumperi un drog sau cumperi foarte greu și costă foarte mult. Din păcate, în România se întâmplă invers. Este o abundență, o ofertă atât de diversificată la prețuri atât de mici, încât orice copil își poate permite să testeze, din curiozitate. Mă întreb și vă spun povestea unor părinți care se întreabă, oare ce face copilul meu la școală cu banii pe care îi dau cu sandwich? Sunt atât de ieftine, încât își pot cumpăra altceva în afară de mâncare. Asta este situația în care se află în momentul de față România. Și trebuie să ne punem problema de ce suntem aici, de ce structurile Ministerului Afacerilor Interne nu au reacționat în ultimii ani, de ce avem scanere doar de formă care scanăm în portul Constanța containere. Ce fac acei polițiști de frontieră, ce fac acei vameși? Fac vamă și control doar pe hârtie? Asta se întâmplă în Ministerul Afacerilor Interne? Dar dincolo de toate mă uit la non-valoarea discursului politic pe care l-am auzit mai devreme. La abandonul luptei. Da, în România, România nu a pierdut lupta cu drogurile. România trebuie să continue lupta cu drogurile. Pentru că asta înseamnă și sănătatea poporului român și viitorul nostru. În momentul de față, ce să vă spun? Găsești 30 de kilograme de cristal într-o mașină, în plimbare prin mijlocul unui oraș, municipiu, reședință de județ. Asta spune foarte multe. Traficanții nu mai au frică, nu le mai teamă de sistem, nu mai au bani pe care îi pot pierde la orice control și pot face și sacrificiile acelea de a sta o perioadă mai scurtă sau mai lungă în pușcărie. E pur și simplu este o debandă. Mut atenția înspre Partidul Național Liberal, domnule Dumitru. Ministerul de Interne a fost la Partidul Național Liberal în acești ani în care... că îi place domnului Bode să înțeleagă, că nu îi place să înțeleagă, că el consideră că are un gram de vină, că nu, un lucru e cert. Toate astea s-au întâmplat. Vorbim de o lipsă de încredere tot mai mare în poliție, de o imagine tot mai șifonată cu mai multe cazuri în ultima perioadă, inclusiv de polițiști care consumă droguri, au avut și la Brașov și nu numai. Bun, cum am ajuns în această situație și cât de serioasă e în acest moment prioritatea asta pentru guvern, nu ne dăm seama în acest moment.
Da, eu n-aș duce o discuție doar în zona Ministerului Afacerilor Interne, pentru că dacă e să discutăm serios pe unde pătrund drogurile în țară, da, ar trebui să vedem ce se întâmplă în vămile din România, în special pe, într-adevăr, pe portul Constanța. Trebuie să vedem, de fapt, ce se întâmplă în stradă și aici, într-adevăr, Ministerul Afacerilor Interne trebuie să facă mult mai mult și ce se întâmplă în școli. Practic, noi în acest moment trebuie să luăm niște decizii radicale de pe ceea ce înseamnă combaterea și prevenirea, nu doar a consumului, ci a traficului, pentru că aici noi, marea problemă pe care o avem este de trafic de droguri, trebuie să recunoaștem lucrul ăsta. Aproape că nu există școală în București unde să nu auzim cazuri în care sunt copii la vârste fragede care se droghează și trebuie să luăm niște măsuri cu adevărat serioase în perioada următoare. Cum am ajuns aici? Mă rog, aici trebuie să vedem dacă polițiștii au fost dotat suficienți, dacă acele scanere care ar fi trebuit să funcționeze în portul Constanța și nu este atributul Ministrului Afacerilor Interne să verifice scanerele, n-ar fi trebuit să luăm mai multe scanere și sunt de acord cu colegul de platou. Practic toate instituțiile statului... Vorbim de poliția de frontieră. Da. Cine atunci să fie responsabil? Practic, toate Măcar să fie atrasă atenția asupra problemei, a faptului că sunt depășiți. Da, despre asta este vorba, despre o lipsă de dotare și Dar o lipsă de instruire. În afară de reprezentanții sindicatelor care au venit. Important este ca de acum încolo statul român să-și asume că avem o problemă, o problemă care practic generează niște probleme sociale deosebite pentru tânăra generație. Practic, noi ar trebui să avem grijă de tânăra generație și trebuie să luăm niște măsuri radicale. Lupta împotriva traficanților de droguri trebuie să fie una cu adevărat serioasă și instituțiile statului care au complicitate cu aceste rețele de traficanți de droguri trebuie destructurate și trebuie trimiși acasă oamenii, funcționarii publici. Știți care... o măsură, cum anume să fie acestea destructurate? S-a discutat despre asta? Probabil că va veni premierul României cu un plan de măsuri concrete în care toate instituțiile cu responsabilități în domeniul acesta să pună în aplicare acest plan, pentru că e clar că în acest moment nu mai discutăm de niște cazuri izolate, ci de o chestiune generalizată la nivelul societății din România și eu sunt și eu părinte, am doi copii care merg la școală și nu îmi doresc ca copiii mei să trăiască într-un mediu ostil în care sunt alți colegi care se droghează în școlile din România. Bun. Domnule Toma, Partidul Social Democrat îl consideră vinovat pe ministrul Lucian Bode, îl consideră vinovat pe un alt șef eventual de la Poliția de Frontieră, vede vinovați, se discută și despre asta, pentru că există și posibilitatea de a exista incompetență, pur și simplu, oameni care să fi fost depășiți de situație. Ori cu aceiași oameni se poate combate un fenomen care a înflorit, pur și simplu, în România? Aș pleca de la declarația doamnei ministru a Justiției, doamna Chiu, care declară că sunt neam de drogați, o țară de drogați. Nu cred în acest scenariu și nu cred că acest fenomen a luat proporții de masă, pentru că altfel n-am mai controlat nimic. I-aș da dreptate într-un fel domnului Lucian Bode, pentru că până la urmă nu s-a acționat, ci doar s-a reacționat, așa cum spunea și domnul prim-ministru. Nu este posibil ca agenția asta națională antidrog, am fost ieri la un meci de handbal după amiază și am mai întâlnit îndemnul ăsta, fii liber, Agenția Națională Antidrog. Pe copiii ăștia care se droghează și tinerii se simt foarte liberi când iau un drog și cu cât e mai puternic, cu atât sunt mai liberi și fac tot felul de nenorociri. Deci, pe chestia asta de educație s-a pierdut evident lupta și plătim într-adevăr niște oameni care nu și-au făcut rolul. Pentru cuvântul ăsta, în loc să spui liber, folosește mai mult cuvântul ratat. Și are impact și asupra părinților, are impact și asupra profesorilor, are impact până la urmă și asupra consumatorului de droguri. Până la urmă cu toții suntem vinovați și trebuie să trecem la treabă în sensul în care, bineînțeles că aceste rețele, cum spuneau și colegii mei, trebuie de platou, trebuie să efectiv desființate pentru că au fost lăsați în pace. Este un lucru evident acest lucru. Iar domnule Toma, de ce să fim cu toții vinovați? De ce să fim vinovați pentru faptul că oameni puși în diverse funcții, unii susținuți chiar pe bani mulți, fără să-i recomande pe toți experiența în acel domeniu, au stat bine mersi, au lăsat ca tot acest fenomen să înflorească. V-am auzit acum, suntem cu toții vinovați. Am mai auzit această expresie în cadrul coaliției. De ce să fim cu toții vinovați?
În sensul vinovați cei care am condus sub o formă sau alta această țară. Și noi la nivel local, că avem și noi rolul nostru ca primari, și administrația centrală, mai ales administrația centrală, pentru că, până la urmă, poliția, parchetul nu sunt în subordinea noastră. Deci este foarte mult de lucru aici. Când am zis toată lumea, mă refer la oamenii plătiți pentru treaba asta, nu la altcineva. Doamne ferește, nu pot să acuz oameni care nu aveau niciun fel de competență și nu puteau sprijini niciun fel această lucru. Așteptăm în CSAT, așteptăm măsuri concrete, ni se spune despre asta, despre faptul că vor fi propuse soluții serioase. Iancu, dar în tot acest timp se discută despre măsurile fiscale și cum să atragă mai mulți bani la buget. Foarte, foarte interesant e că în această discuție, fiind cuprinsă și reducerea de cheltuieli, n-am auzit un premier, un ministru, pe cine vrei tu din această coaliție, care să ne spună, uite, sunt aceste instituții vinovate de faptul că au lăsat acest fenomen să înflorească și aici trebuie să luăm măsuri, aici trebuie să reducem cheltuielile, ori în aceste instituții trebuie să alocăm mai mulți bani pentru că e nevoie, iată, de scanere, ce vorbeam mai devreme în portul Constanța. Așa este. Cred că transparența atrage încredere pentru că ne spune foarte clar de ce luăm bani, de la cine luăm bani în primul rând și pentru ce luăm bani. În ultimele săptămâni se discută foarte mult despre echitate socială între pături, între categorii, PFA, micro, companii, salariați și așa mai departe, tot să ne plătim partea noastră la contribuții și la taxe. Și cred că este corect să ne preocupăm să nu fie diferențe fiscale sau de taxare foarte mari. Dar la fel de corect este să înțelegem că această echitate trebuie făcută și nu doar între privat și privat, ci și între privat și sectorul public. Adică să răspundem și la întrebarea nu doar cine plătește și pentru ce plătim. Pentru că dacă s-ar duce mai departe pe acest fir logic, o strategie prin care aceste taxe mai mari să se explice foarte clar că sunt puse deoparte într-un fond național de investiții pentru probleme de securitate națională, cum sunt transporturile, cum sunt irigațiile, cum este sectorul de sănătate sau educație, sau cum este această problemă a drogurilor care necesită investiții complexe pe toate palierele. Vorbim începând de la transporturi, cu toate tigurile care intră la vamă fără să fie verificate, cu sisteme automate de identificare a unor, știu eu, substanțe sau marfă ilicită, apoi în portul Constanța, apoi pe stradă, la școli, la cluburi, unde se realizează efectiv consumul, deci vorbim de Ministerul de Interne, vorbim de Ministerul Educației, vorbim de Ministerul Justiției, pentru că toate aceste fapte trebuie pedepsite mult mai dur și legislația trebuie înăsprită. Sau aplicată. Aplicată, că degeaba sunt legile dure dacă nu le aplicăm. Da. Deci toate acestea au o formă, sunt niște investiții care au nevoie de bani. Și cred că frustrarea privatului și celor care contribuie, că sunt angajați companii, nu vine de la ideea că trebuie să plătim mai mult, ci de la lipsa de înțelegere a destinației. Pentru ce plătim? Pentru că ne uităm la execuția bugetară și vedem că 86% din banii statului sunt doar în salarii și pensii. Și că la primele 7 luni din acest an, investițiile publice sunt 16 miliarde, pentru un PIB de 1600 de miliarde. Deci este pentru prima dată în istoria României, când anualizat, dacă vom continua așa, vom ateriza cu investiții publice raportate la PIB sub 2%. Poate nu știți, dar în 2009-2010, când aveam recesiune, nu știam până să scoatem cămașa, investițiile publice raportate la PIB erau 6-7%. Deci avem o perioadă cu fonduri europene pe care nu avem capacitatea să le absorbim. Și atunci, în acest tablou, în acest context, normal că privatul, frustrarea vine de acolo. Că oamenii simt că li se cere mai mult, dar nu apreciază că este just, având în vedere modul și transparența în care se cheltuie banii publici. Vă dau un alt exemplu. Recent s-a spus că nu e nevoie la 1200 de instituții în sectorul, în educație, școli, de laboratoare informatice sau nu știu câte microbuze, autocare electrice pentru transportul copiilor. Eu nu cred. În lipsa unui raport onest, transparent, bine documentat, eu nu cred. Eu sunt învățat după 20 de ani în corporații ca orice afirmație, orice ce susțin, să aibă în spate o analiză. Eu nu cred că dacă s-a pus în PNRR din burtă că ne trebuie atât de multe laboratoare și acum nu ne mai trebuie, această decizie nu a fost luată ca urmare a unei analize. Da, și oricum analize. Acest dialog puse din burtă pică puțin.
pică în acest moment, pentru că am avut un guvern al României, iar guvernele nu sunt pe partid, nu sunt pe persoană fizică, sunt ale României, iar asumările bune, rele, la acel moment... Păi chiar dacă au fost din bortă, să vină ei cu analiza acum de jos în sus, școală cu școală și să ne zică, uite... Și foarte important să vedem acești bani în servicii, în spitale, în învățământ... Și uite, și în această problemă a drogurilor. Pentru că sunt câteva subiecte pe care le urmărim în chiar la această oră. Vorbim în continuare de negocieri la guvern. Șeful OMV vrea modificarea legii offshore și deja au apărut voci critice în interiorul coaliției. Nu sunt de acord ca Ciolacu să cedeze în acest subiect. Și în continuare vorbim de o schimbare de ton în privința Austriei. Premierul Ciolacu îi transmite Austriei să iasă din Schengen dacă nu-i place. O declarație extrem de interesantă, avem multe metafore. Cum ar trebui să purtăm noi acest dialog cu Austria, o țară care își păstrează comerțul, legăturile contractuale cu Rusia, în ciuda războiului din Ucraina, dar cum ar trebui să continuăm noi acest dialog astfel încât să avem câștig de cauză? Pentru că știți, pierdem bani tocmai pentru că suntem refuzați în spațiul Schengen. Despre toate acestea, imediat, vă propun o scurtă pauză înainte. E anchetă în acest moment după școala de vară AUR. O adolescentă de 17 ani acuză că a fost agresată sexual. Poliția face verificări în acest caz. Alexandra Dinu are mai multe informații pentru noi și ni se alătură acum. Cei care au mers la poliție au fost chiar părinții fetei de 17 ani, după ce aceasta a mers acasă și le-a povestit ce s-a întâmplat. Tânăra le-a spus că a mers la Constanța împreună cu mai mulți membri AUR, era cazată la un hotel și că vineri seara ar fi băut împreună cu aceștia. Dimineața s-a trezit însă cu dureri în zona intimă și de asemenea avea pete de sânge pe haine. Părinții au luat-o pe adolescentă și au dus-o la INML, iar medicii au stabilit că într-adevăr aceasta a fost victima unui viol. Tânăra nu a vrut însă să spună nici în fața polițiștilor și nici părinților cine anume a agresat-o sexual. Polițiștii au ridicat camerele de supraveghere de la hotelul unde adolescenta era cazată și urmează să stabilească cine sunt autorii agresiunii sexuale. Avem și o reacție AUR pe care și rog pe colegi să urmărim în acest moment, în urma acestui scandal. E vorba despre un reprezentant AUR. Școala de vară a avut loc în acest sfârșit de săptămână. Și despre acest caz vreau să discutăm. Dacă le avem pe liderul deputaților AUR, Ringo Dămureanu, acum. Este o minoră care ar fi sesizat poliția că în urma unei seri pe care a petrecut-o alături de o delegație AUR ar fi fost abuzată. Știți despre astfel de informații? Acum vă aud. Îmi pare rău. Dacă se întâmplă ceva, cine e vinovat, indiferent ce calitate o are și ce funcție ocupă, trebuie să plătească. Sunt oameni care ar fi putut să facă așa ceva sau... Nu știu ce să vă spun. Dacă nu știu despre ce e vorba, ce pot să răspund? Domnule Dumitru, haideți să vorbim despre acest lucru. Tocmai într-o perioadă în care vorbim de droguri în rândul tinerilor, această fată de 17 ani își pierde cunoștința, merge la medic și are această suspiciune rezonabilă, adică există dovezi în acest moment, că a fost agresată sexual la școala de vară a AUR. Aici e clar că instituțiile statului trebuie să facă cât mai repede lumină, pentru că, în general, la școlile de vară se merge să se facă o educație politică, să se dea speranță tinerei generații care vrea să facă pasul în politică, nu să se întâmple astfel de lucruri foarte grave pe care societatea din România încearcă să le combată și să încercăm să fim o societate normală. Practic, aici poliția trebuie să cât mai repede să iasă cu un comunicat și să spună care sunt cei care au săvârșit astfel de infracțiuni și să fie pedepsiți foarte aspru, pentru că numai așa putem să dăm exemple. Nu vreau să comentez că e la școala de vară sau unde s-a întâmplat lucrul ăsta, dar e clar că astfel de chestiuni nu au ce căuta. E important pentru că în acest moment este implicată imaginea acestui partid AUR, care deși comunică foarte des în spațiul online, foarte des în spațiul public, în acest moment m-am uitat pe grupul pe care AUR îl are cu jurnaliștii, nu văd nicio poziție a partidului apropo de acest incident. Ori avem implicată o minoră. Și există și această supoziție că ar fi putut primi substanțe, de exemplu, interzise ca să fie păcălită pentru a fi agresată sexual. Ați văzut abordarea Partidului Național Liberal când s-a întâmplat un incident la școala de vară, când un tânăr și-a permis să facă injurii la adresa unei alte formațiuni politice și a fost exclus din partid. Dar PNL. Da, noi am luat decizii foarte repede despre atunci când a fost astfel de comportamente, dar aici
Cei de la UR poate să vă dea mai multe detalii, nu suntem noi în măsură să vă spunem ce și cum, dar cert este că este foarte grav dacă s-a întâmplat lucrul ăsta. Domnule Toma, așteptați o reacție din partea UR? Este o situație foarte gravă, aștept o intervenție din partea instituțiilor statului, pentru că înțeleg că sesizarea a trecut o zi, au trecut două zile și nu s-a întâmplat absolut nimic. Bineînțeles că și UR, pentru că sunt foarte buni comunicatori, să comunice și la această speță pe mare repede. Da. Bun. Vreau să schimbăm puțin subiectul. Vorbim și despre Schengen. Voi ați intervenit, domnul Rodeanu? Da, din câte am înțeles, vorbim despre o persoană minoră. 17 ani. 17 ani. Și în, având certitudinea și unei analize toxicologice, atunci putem discuta de consum de droguri. Dar cred că primul aspect pe care îl putem sesiza este lipsa contextului educațional de care acești tineri au beneficiat și tolerarea unor astfel de comportamente în sânul unei organizații. Vorbim de abuz fizic, vorbim de abuz psihic, vorbim mai pe românește de o golă, de o chestie cumplit de necivilizată. Am găsit acum la colegii de la Adevărul, care spun că au fost recoltate probe biologice pentru analize toxicologice. S-a efectuat și un test rapid pentru droguri, rezultatul însă a fost negativ. Tânăra a vorbit despre faptul că s-au consumat foarte multe băuturi alcoolice acolo. Dar din nou vorbim de cât de educați sunt. Și vorbim de persoane minore care beneficiază de protecție, de un acord al părinților și de un statut special în ceea ce privește legislația pe care statul român o impune în această zonă. Și acum, dacă discutăm despre responsabilitate din punct de vedere politic al organizației politice care a chemat acolo, atunci trebuie să discutăm de aspecte mult mai clare și mult mai responsabile față de persoanele minore pe care le introduc în astfel de grupuri. Pentru că vorbim și care de o participă. Cameră de hotel, ar trebui ca acel hotel să aibă camere de luat vederi. Ar trebui să se vadă exact care este să se refacă traseul fetei. De asemenea, se pare că cercul de persoane suspecte este restrâns la două persoane de 40 de ani, deci aici ar trebui inclusiv din partea AUR o reacție. Însă vă propun acum să schimbăm subiectul și vom urmări și noi acest incident despre Schengen. Reacția premierului Marcel Ciolacu, care nu s-a răzgândit, are de gând să dea în judecată la Curtea Europeană de Justiție Austria dacă își păstrează vetoul împotriva noastră în decembrie. Haideți să-l ascultăm pe Marcel Ciolacu. Dacă în decembrie Austria va vota împotriva aderării României la spațiul Schengen, voi ataca la CJU. Deci lucrurile nu sunt chiar așa comode pentru domnul prim-ministru Nehammer. Eu n-am nicio problemă ca Austria să iasă din Schengen. Să-și facă ziduri kilometrici, cu sârmă ghimpată și electrice, n-am nicio problemă. Dacă Austria dorește această abordare cu garduri, să și le plătească să iasă din Schengen și noi o să ne descurcăm în interiorul Schengenului fără probleme. Domnule profesor Biola, apelez la dumneavoastră. Sunt sigură că sunt cetățenii ai României care, ascultându-l pe premierul României, au spus, uite, așa se vorbește cu Austria. Pentru că nu și-au oprit importul de gaze, pentru că în continuare îi umflă buzunarele lui Putin pentru acest război. Cât de corect este însă acest mesaj? Pentru că Marcel Ciolacu nu mai este doar președintele Partidului Social Democrat, în acest moment este premierul României și declarația sa angajează România. Cred că sunt două părți în acest mesaj. În primul rând este legată de această procedură de acceptare, de admitere a României în pactul Schengen. Și se pare că domnul prim-ministru Ciolacu are un plan pe care l-a anunțat și acest plan are o parte vizibilă și o parte mai puțin vizibilă. Partea mai puțin vizibilă este vorba de aceste negocieri care continuă să aibă loc în cadrul Uniunii Europene. Și la ce mă refer? Am observat, de exemplu, decizia, sau în sfârșit, speech-ul președintelui Comisiei, Ursula von der Leyen, săptămâna trecută, în care chiar a încurajat nu acceptarea României și Bulgariei, dar ce m-a frapat, reacția aproape imediată a oficialităților austriace de a spune că nu este cazul. Cum poate fi interpretat acest lucru? Să ținem minte că în iunie Uniunea Europeană, după niște negocieri destul de intense, a acceptat să modifice niște puncte pe care Austria era foarte interesată, această politică de azil pe care spune că nu funcționează și care a flexibilizat multe elemente
documente legate de procesul de procesare, de procesarea refugiaților și de reîntoarcerea lor în țările de origine sau în țări tranzit. Deci le-a flexibilizat foarte mult. Austria, în momentul respectiv, a spus că este un pas înainte. Olanda a spus că este un pas important. Deci, ce urmează în momentul de față este că pe 28 septembrie este un alt meeting al acestei Consiliul de Justiție și Afaceri Interne care va continua această discuție. Deci, eu văd o anumită poziționare a lui Nehammer, în sensul că probabil încearcă să obțină mai mult. Dacă după această ședință pe 28 septembrie Nehammer, cancelarul austriac, menține acest ton dur, este clar că sunt alte, cum bănuiau toți, sunt alte motive legate de politica internă și cred că aici ce intervine domnul Ciolacu, încearcă să canalizeze printr-un anumit discurs și să prezinte opțiunile pe care le are. Nu cred personal că soluția pe care o prezintă, aceea de a duce trimite la Curtea Europeană de Justiție, va avea succes de cauză neapărat, dar este o tactică pe care domnul Ciolacu o folosește tocmai de a presa și de eventual și în domeniul intern de a contracara anumite nemulțumiri pe care inerent România le va avea. A doua parte este legată de ceea ce spuneați, gazul rusesc. Asta este o problemă serioasă. Este o problemă serioasă care afectează Austria și care afectează, să zicem, prin comparație, că vor fi alegeri foarte curând, Slovacia. Slovacia și Austria erau cam la același nivel de dependență de gaz înainte de război, în jur de 80%. Slovacia a luat măsuri foarte drastice și oarecum politic acesta a avut consecințe negative. Pe primul loc în sondaje se află un partid care este perfect aliniat cu propaganda rusă și care este, Nehammer a spus din punctul lui de vedere, ca un plan cam în 5 ani de zile să scape de gazul rusesc. Acest lucru se pare că este pus la îndoială și de fapt el justificând că dacă luăm măsuri prea drastice, atunci vom avea un backlash politic care oricum se întâmplă pe primul loc în sondajele europene, în sondajele austriece, este Partidul Libertății, care este de asemenea aliniat cu agenda Kremlinului. Deci ce vreau să spun cu acest lucru? Că până când vom scăpa de această dependență de gaz rusesc în Slovacia, în Ungaria, în Austria, genul acesta de probleme pe care le vedem la nivel de politică europeană și de solidaritate europeană vor continua. Pentru Austria s-ar putea ca ceasul să înceapă deja să ticăie. Gazele pe care le primesc vin prin Ucraina și Kiev a anunțat că de la sfârșitul anului viitor, 2024, nu va reînnoi acel contract. Asta înseamnă că Austria va putea să-și primească gazele prin Turcia doar. Vă mulțumesc, domnule profesor, și rămâne întrebarea dacă nu cumva Austria e prea liberă în a importa atât de des gaz rusesc în toată această perioadă de când a izbucnit războiul. Vă mulțumesc însă că ați fost alături de noi. Continuăm cu siguranță aceste discuții, însă ne uităm, informația în acest moment de la guvern este că pe pachetul de măsuri toată lumea e de acord. Pe taxa pe bănci, acolo sunt câteva semne de întrebare. Impactul asupra companiilor, pentru că ni se spune e nevoie de solidaritate din partea privatului în acest moment în care bugetul scârție. Da, taxarea crește foarte mult pentru micro-întreprinderi. Ele sunt acuzate că fac optimizare fiscală și din nou vorbesc despre transparență și încredere transmisă în baza unei analize oneste care vrea să identifice acele companii care fac optimizare fiscală. Nu am văzut așa ceva. Este o patalama aruncată asupra micilor afaceri care fac profit foarte mare și per se înseamnă că trebuie să fac optimizare fiscală, dar nu se aduc argumente concrete în acest sens. Așa că mi-am luat câteva ore în weekend, am făcut o analiză a celor 55.000 de micro-întreprinderi care fac profit peste 30% și am constatat că 90% dintre ele n-au nicio treabă cu optimizarea fiscală. Și am câteva grafice prin care o să trecem foarte, foarte rapid cu ajutorul colegilor. În primul rând, este foarte important să vedem dacă aceste micro-întreprinderi declarau un profit mare când erau taxate la profit. Și nu e așa. Vă uitați pe ultimii 15 ani, înainte de 2016, taxarea micro-întreprinderilor la profit a dus la pierderi foarte mari pentru acestea. Nu cred că erau reale, cred că pur și simplu își încărcau companiile cu facturi. După 2016 au început să se albească. Și acum sunt suprataxate că, vezi, Doamne, au profit prea mare. De ce? Că ar face optimizare fiscală. Haideți să vedem dacă e adevărat, pentru că în următorul grafic o să constatăm că 80% din micro-întreprinderile cu profit peste 30% funcționează de peste 8 ani, deci înainte de anul 2016. Așa că este clar, nu au nicio treabă cu optimizarea fiscală.
Iată aici toate micro-întreprinderile cu venituri cu profit peste 30% în funcție de anul înființării și 80% înființate înainte de 2016. Mai departe, sunt acuzate aceste micro-întreprinderi că de fapt nu desfășoară nicio activitate reală, că sunt forme de angajare ascunsă. Și o să vedem în graficul următor că au foarte multe active, deci au făcut investiții în echipamente, utilaje, valoarea activelor fixe a crescut de la 12 la 38, cred că văd bine de aici, miliarde de lei, o creștere de 3 ori mai accelerată decât media la nivel național. Deci aceste companii, 80% din ele au active fixe mai mult de 20% din baza de active, ce înseamnă? Au făcut investiții, echipamente, mașini, utilaje, au luat credite la bănci, s-au dezvoltat și fac un profit foarte mare și nu e un păcat. Și să văd acum această măsură profund antiliberală și anticapitalistă să fie penalizate dacă fac profit mare, mai ales că foarte mulți au angajați, adică 80% au peste 2 angajați, deci este clar că nu sunt forme de... Pentru că nu mai avem foarte mult, da. Iancu. O întrebare pentru membrii coaliției, că îi avem aici, îi avem pe reprezentanții de la PNL și PSD. Care ar fi întrebarea, în afară de ce? Pare că măsurile sunt aplicate pentru 10%, 20% din numărul total al companiilor private. Cred că e important să vedem efectele, adică în lipsa unor studii de impact și analize pe vorba coitorului, măsurăm de 10 ori și apoi tăiem. Foarte rog. Chiar cred că aceste măsuri o să ducă la încasări mai mari la bugetul public, pentru că mi-e teamă că o să stimuleze economia subterană și scăderea veniturilor. PNL a susținut să rămână cotă unică, să avem 8% impozit pe dividende. Sigur că unele măsuri n-am fost întru totul fericiți cu ele, pentru că până la urmă suntem partidul care venim din rândul antreprenorilor. Dar cred că, în primul rând, statul trebuie să dea un exemplu cu reducerea cheltuielilor bugetare și cu un aparat birocratic suplu, pentru că România are, în momentul de față, 1.200.000... E acest pachet un dezavantaj pentru PNL în 2024? Ținând cont de faptul că am lăsat calculele politice deoparte și ne-am asumat să guvernăm împreună cu partenerii din coaliție, n-am făcut calcule politice, dar din perspectiva antreprenorilor, într-adevăr, trebuie să venim cu măsuri fiscale de încurajare, pentru că România, dacă trăiește și reușește să se dezvolte, se dezvoltă prin antreprenori. Crede, și aici... Domnule Toma, intervin totuși. Încurajare. Taxele pentru micro-întreprinderi cresc cu 900%, pentru cele cu profit peste 30%, pentru restul cu 400%. Cheltuielile la buget scad cu 1%. Domnule Toma. Eu cred că cifrele sunt grăitoare. Este vorba de o mare șmecherie. Anul trecut s-au făcut peste 150 de miliarde de euro de micro-întreprinderi care majoritatea lor aparțineau unor multinaționale, iar în topul 100 dat de ziarul financiar al unor firme extrem de mari, multinaționale, inclusiv din energie, bănci, aveau practic pierderi. Despre ați văzut aceste cifre, domnule Toma? Și ei plătesc doar 1%. Și de ce nu vine Partidul Social Democrat sau premierul să ni le explice exact așa cum v-au revoltat pe dumneavoastră? Să înțelegem că e justificat. Eu o spun în nume propriu, vin din afaceri. Concurența asta cu multinaționale au îngropat o mulțime de firme românești. De ce nu să, de exemplu, să fie scutite firmele astea, micro-întreprinderi care fac producție? Ar ajuta foarte mult. Inclusiv în industria alimentară, importăm peste 70% din mâncare. În timp ce iar am înțeles că 70% din deficitul comercial al României se datorează importului de alimente. Este o rușine pentru această țară. Știu, dar taxarea micro-întreprinderilor... Intervin aici, domnule primar, Iancu Ruda, banii mișcare. Micile afaceri sunt taxate mai mult cu 400%. Cum credeți că sunt ajutate în acest context? Asta e acel 1% care în termen real înseamnă 6% din profit, iar aceste multinaționale, până aceste micro-întreprinderi, plătesc 1%. De ce să mulțumesc! Am ajuns la finalul acestei discuții. Luăm o scurtă pauză. Informația care vine de la guvern este că aceste măsuri urmează să fie puse astăzi în transparență. Scurtă pauză! Ne revedem și mâine la Studio Politic. Până atunci, de la fix, vă reîntâlniți cu Teodora Tompea. Încep știrile zilei la Digi24. Teodora e alături de noi. Ce aveți pregătit, Teodora? Anca, bine te-am găsit. Da, imediat avem documentul care conține, de fapt, date oficiale din partea guvernului cu măsurile pe care le pregătesc guvernanții pentru a acoperi gaura de la buget. Vorbim și despre noi dezvăluiri incredibile din dosarul în care șoferul drogat a omorât 2 oameni. Cum voia mama lui să-l salveze de pușcărie? Și care sunt cele mai recente date din ancheta cu dronele care cad în România? Vă spunem în câteva minute la știrile zilei. Anca, înapoi la tine!